Dar băi, Sergiu, ce faci? Tu cu mâna ai ce păsâni care? Nu, că vine, păi mai mânghi aici. Ca și împingi larg. De unde se ăștia? De la, da, române, de la Tuzla. Hai mă, hai mă. Tati, numai 8 pești. Ia, bă. Ia ce fain e, bă. Yo. Ha? Păi ce ar trece acolo dacă e fain? Ăla face pui, bă. Uite, alt. Unul mai micuț, tati, că sunt 8. Uite bucela asta. E creștere? Are să te leca. Nu mai sunt pești. Ia, Seba. Ia-ți oglinda, că se văd. Nu mai sunt pești. Du-te, tată, du-te. Lasă, că mai sunt acolo, mă, mai las și acolo. Pitofag? Și ce fac și crab este.